Bine v-am găsit, dragi privitori! Bine ați venit la cea de-a 55-a ediție a rubricii Ochiul Inteligent. Sunt Ana Guțu, profesor universitar și vă invit să facem o retrospectivă a celor mai importante evenimente politice. Rubrica de astăzi va conține 3 subiecte importante. Primul l-am denumit Biden aruncă piatra, cel de-al doilea măscăriciul lui Trump și subiectul 3 l-am numit valurile politicii de pe bâc. Să începem cu primul subiect, care ieri a făcut ca toate instituțiile media internaționale să fie inundate de o știre importantissimă, și anume că administrația Biden, lui Joe Biden, care este președintele ce va părăsi curând Casa Albă, i-a permis Ucrainei să utilizeze armamentele furnizate de Statele Unite ale Americii pentru a lovi ținte strategice pe teritoriul Rusiei. Această știre a apărut inclusiv pe Bloomberg, pe Le Figaro, după care a apărut și știrea că Franța și Marea Britanie permit și ele Ucrainei să utilizeze armamentele furnizate Ucrainei pentru a lovi ținte strategice pe teritoriul Rusiei, după care știrea a fost retrasă de pe site-ul Le Figaro. A fost o scurgere de informație, eu cred că a fost o scurgere voită de informație, pentru că știm foarte bine că Ucraina așteaptă de mult această decizie. Ea s-a lăsat întârziată. Știți de asemenea că în noaptea dinspre 16 spre 17 noiembrie, Ucraina, întreg teritoriul său, a fost supus unui atac barbar de 120 de rachete de tot tipul, de croazieră și balistice, Iskander, Kinjal, cu țerconiu și altele, și 90 de drone. Rusia a aruncat acest arsenal nu doar împotriva sau deasupra infrastructurii energetice, ci au fost vizate și cartiere rezidențiale. Sunt victime, sunt oameni morți care au murit în rezultatul acestui atac. Noaptea trecută, noaptea dinspre 17 spre 18 noiembrie 2024, în această noapte, Rusia a continuat să bombardeze Ucraina, a fost supusă unui atac de rachete balistice. Regiunea Sumy au pătimit din cauza acestui atac circa 100 de oameni și au murit 14, dintre care 2 copii adolescenți. Această furie a rușilor s-a declanșat imediat după o convorbire telefonică pe care cancelarul german Olaf Scholz, care a dizolvat Parlamentul și Germania va trece printr-o rundă de alegeri anticipate în februarie anul viitor, Olaf Scholz l-a telefonat pe Putin, a stat cu el la taclale, ceva chiar mai mult decât cu Donald Trump, și ca răspuns la această conversație, pentru că mai mult decât o conversație, fără nicio finalitate, fără nicio decizie și fără nicio necesitate până la urmă, Kremlinul a răspuns cu acest atac furibund împotriva Ucrainei și acest răspuns, de fapt, trebuie să fie interpretat în felul următor. Moscova, regimul de la Kremlin, nu își retrage condițiile pentru încheierea războiului, ea dorește să anexeze întreaga Ucraina și că această sarcină, până când nu o va îndeplini, nu va merge la niciun fel de pacificare, niciun fel de tratative, negocieri de încheiere a războiului. Încă o dată vestul a demonstrat că este slab, vestul cumulat. Mă refer și la Uniunea Europeană, mă refer la liderii europeni care n-au fost la înălțimea răspunsurilor pe care o entitate juridico-politică și economică precum este Uniunea Europeană ar fi trebuit să îi dea Rusiei. De asemenea, ne dăm bine seama că aceste acțiuni ale vestului, care au constat într-o serie de sancțiuni pe care le-au operat împotriva Rusiei, nu au fost suficiente pentru a opri statul terorist
pe nume Federația Rusă, un stat cu veleități imperiale, un stat care nu poate fi democratizat și care va continua această expansiune și cu siguranță trebuie să ne așteptăm la o escaladare a războiului. Presa a început să interpreteze această permisiune a administrației Biden. Sunt diferite interpretări, diferite sensuri și înțelesuri pe care diferite instituții media încearcă să le promoveze. Este important să nu cădem pradă dezinformării și să înțelegem corect ceea ce s-a întâmplat și care pot fi urmările. Pe de o parte avem o serie de instituții media care promovează narațiunea kremlineză și rusească. Ei spun că Rusia va răspunde la acest atac și va încerca să utilizeze arma nucleară. Deja s-a trezit din somn din nou Peskov, curând vor ieși și Medvedev și Masha Zaharova. Mai puțin contează aceste reacții ale Kremlinului. Este important să înțelegem că Donald Trump, care încă nu a ajuns la Casa Albă decât atunci când s-a întâlnit cu Biden, și este de asemenea important să înțelegem că Biden și Trump cu siguranță au pus pe tapet discuția referitoare la permisiunea de a acorda Ucrainei dreptul de a folosi armamentele americane pentru a ținti puncte strategice pe teritoriul Rusiei. Sunt sigură că în timpul întrevederii celor doi președinți, unul care pleacă, altul care urmează să vină, problema acordării acestei permisiuni a fost pusă în discuție. Reacția Ucrainei și a lui Zelenski a fost următoarea, deci, și cred că a fost o reacție pe potrivă. Zelenski aseară a spus că rachetele vor vorbi de la sine, ce teritorii vor fi afectate de către armata ucraineană dacă va utiliza această permisiune de a lovi ținte strategice. De ce? Pentru că, vă dați bine seama, războiul care se desfășoară acum în Ucraina este un alt fel de război. Nu poate fi comparat cu primul război mondial, cu cel de-al doilea război mondial. Este un război al informațiilor și este un război foarte transparent. Vă imaginați că pe parcursul a multor luni de zile, de când se vorbește despre necesitatea acordării permisiunii de a lovi ținte strategice în Rusia, vă dați foarte bine seama că rușii au retras avioanele, au retras toate arsenalele lor de muniții care se află mult prea departe de frontiera cu Ucraina. Și spun rușii că aceste arsenale sunt foarte bine păzite și sunt practic intangibile și nu pot fi atinse de armele Ucrainei, dar ca să le utilizeze împotriva ucrainenilor, ei le transportă de la arsenalele din spatele frontului către, mai aproape către frontiera cu Ucraina. Deci, această decizie a fost așteptată, să revenim la interpretarea care se face. Unii spun că este o cotitură istorică în război și poate că este o exagerare pentru că nu este. Alții spun că Rusia furibundă va înnebuni și va încerca să se răzbune prin ațățarea mai abitir a conflictului din Orientul Mijlociu și mă refer la războiul pe care îl duce Israelul împotriva Hamas și Hezbollah, aceste grupări teroriste. În acest război este implicat și Iranul și știți foarte bine că Rusia ajută Iranul pentru a îmbogăți uraniul și pentru a obține arma nucleară, iar Iranul, în schimb, i-a furnizat Rusiei circa 330 de rachete balistice și nu este exclus că îi va mai furniza, pentru că în acel acord pe care l-au avut și pe care l-a tratat Șoigu, fostul ministru al apărării, figurează cifra de circa 3000 de rachete balistice. Și în tot acest haos mondial, pentru că acest conflict, acest război al Rusiei împotriva Ucrainei deja a antrenat alți actori internaționali de partea Rusiei și mă refer pe de o parte la Iran, despre care am vorbit, mă refer la Coreea de Nord, care nu doar că i-a furnizat Rusiei arsenal militar, ci și, iată, mai nou furnizează soldați, furnizează carne de tun
primii 10.000 de soldați, primele 10.000 de soldați deja au ajuns în Rusia, sunt antrenați, o parte din ei deja au ajuns pe frontul de luptă și servesc drept carne de tun. Este foarte greu, lor li s-au dat acte de identitate Bureate, de bureați. Bureatia este o regiune autonomă pe teritoriul Rusiei, pentru că sunt asemănători ca rasă, dar Bloomberg aseară a publicat o știre conform căreia Rusia, în baza acordului pe care îl are cu Coreea de Nord, va aduce pe frontul de luptă în Ucraina în circa 100.000 de soldați nord-coreeni. Problema este extrem de gravă pentru că astăzi, de exemplu, liderul nord-corean Kim Jong-un a anunțat că armata lui se pregătește de război. Cu cine dorește să facă război Kim Jong-un? Desigur că cu Coreea de Sud. Vedeți că această țesătură a războiului din regiune a luat proporții internaționale. China și ea este implicată în acest război pentru că are relații economice cu Rusia, schimb de circa 200 de miliarde de dolari schimb comercial pe an. Chiar dacă băncile chineze nu mai primesc ruble rusești, există niște probleme la ei, dar China continuă să sprijine logistic Rusia. O informație de ultimă oră ne spune că în China deja sunt uzine care fabrică șaheduri pentru Rusia. Știm că aceste șaheduri sunt confecționate de ruși în Tatarstan, în orașul Elpuga, și acolo sunt recrutați africani, tineri africani din Africa, pentru că nu au forță de muncă. La această uzină lucrează adolescenți din Tatarstan și iată mai nou africance pe care rușii îi recrutează în zonele pe care le controlează din Africa, cu preponderență 4 țări care sunt filoruse, unde au avut loc lovituri de stat militariste. Acum, întrebarea mea, desigur că și dumneavoastră probabil vă întrebați, este: acest război poate fi numit mondial? Din punctul meu de vedere, acest război deja este mondial, pentru că a antrenat logistic, în primul rând, de partea Rusiei, unde Rusia a încercat și de fapt a format clubul dictatorilor. Avem pe de o parte Rusia, Iran, Coreea de Nord, China, chiar dacă Republica Chineză este un pol economic extraordinar de mare și de fapt pentru Statele Unite ale Americii acum este important să se afirme ca un pol mai puternic decât China și de fapt restul nu prea îl interesează. Aceasta este situația la zi. Vom urmări ce se va întâmpla. Sunt sigură că Ucraina va avea suficiente forțe proprii în a confecționa rachete de rază lungă. Zelensky deja a anunțat că 4 tipuri de rachete sunt în proces de testare. Ucraina va avea propriile rachete balistice și toată această tevătură, toată această incertitudine în tot ceea ce ține de utilizarea adecvată a armamentelor occidentale din partea celor 54 de state care ajută Ucraina în acest război, dar mai cu seamă armele occidentale, mă refer la Statele Unite, Franța, Marea Britanie, Germania, vor putea fi folosite cu bună știință și de o manieră foarte punctuală, pentru că Ucraina de mult a pus pe masa administrației Biden țintele pe care are de gând să le lovească în caz dacă va primi această permisiune. Dar, revin la concluzia pe primul subiect, Occidentul cumulat a demonstrat că este slab în fața regimului de la Kremlin, că nu este gata să facă sacrificii pentru că s-a deprins să trăiască într-o bunăstare materială și materialistă destul de confortabilă. Războiul nu are loc pe teritoriul nici al Franței, nici al Germaniei, nici al Italiei și cu atât mai mult al Statelor Unite. America First, a spus Donald Trump și a câștigat alegerile prezidențiale. De aceea, Ucraina cumva a fost lăsată
nu putem spune totalmente de una singură, desigur că a primit ajutoare, dar ele n-au fost suficiente pentru că așa a vrut Occidentul, să nu îi furnizeze Ucrainei suficient armament pentru a învinge Rusia în acest război. Este slab Olaf Scholz, el va pleca, va veni altcineva în locul lui, cu siguranță. CDU al lui Merkel, în trecut al lui Merkel, posibil că va prelua puterea. Macron este slab pentru că are și el probleme pe interior, avea un discurs mai îndrăzneț, acum Macron a plecat în umbră, nu se știe ce va fi. Și încet, încet trecem la subiectul 2, pe care l-am intitulat Măscăriciul lui Trump și mă refer la, desigur că la Elon Musk. Știți foarte bine că alaltăieri Elon Musk, dacă nu vă spun eu, pe rețeaua sa X, care este fosta Twitter, a scris o postare, a făcut un text prin care ia în derâdere Ucraina, îl ia în derâdere pe Zelensky și mai cu seamă ia în derâdere suveranitatea și independența Ucrainei. Dacă veți urmări atitudinea lui Elon Musk pe parcursul acestui război, veți vedea că el aproape că din primele zile ale războiului a fost de partea lui Putin și de partea Rusiei. Dar ceea ce a făcut alaltăieri pe rețeaua X a enervat multă lume. Desigur că au fost comentarii și proruse, pentru că idioți sunt în toată lumea, dar i-au comentat mai mulți lideri internaționali care pur și simplu i-au scris drept răspuns că el nu are dreptul moral să se exprime în așa termeni despre Zelensky și despre Ucraina. Acum, revenim de ce am spus că este măscăriciul lui Trump. Pentru că în campania electorală Elon Musk l-a susținut pe Trump și nu doar l-a susținut, dar a băgat și sute de milioane de dolari în campanie, iar această finanțare nu a fost una pentru campanie, ci el a finanțat un fel de loterie pentru alegători. Putem spune foarte clar că acest fenomen sau această activitate a fost corupție electorală. Deci Elon Musk l-a ajutat pe Trump cu câteva sute de milioane de dolari care i-au asigurat victoria în alegerile prezidențiale. Sute de milioane de dolari l-au ajutat pe Trump în a câștiga cu circa 3 milioane și ceva de alegători mai mult în fața Kamala Harris. Trump, așa cum știți dumneavoastră, a fost populist, este un populist de fapt, și toată campania a dus-o pe discursuri mai mult sau mai puțin deocheate. Dar știți că aceste discursuri populiste, care au loc nu doar în Statele Unite ale Americii, dar și în alte țări europene unde partidele populiste iau avânt, în momentul în care reprezentanții Partidului Populist ajung la putere și sunt obligați să administreze statul, aceste discursuri încetează. Și partidele extremiste de orice extremă, dreapta sau stângă, în Europa, care au venit la putere, în scurt timp după ce ajung să administreze, se leapădă de discursul populist și intră în realitatea crudă pe căreia trebuie să-i facă față. Exact același lucru se întâmplă acum cu Trump. El deja probabil are din partea administrației Biden, pentru că trebuie să știți, continuitatea este cheia succesului în administrarea unui stat. În Republica Moldova asta nu există, dar în Statele Unite da. Și pe masa lui Trump ajung deja rapoarte despre starea reală a lucrurilor în lume, mai cu seamă, pe dimensiunea internațională. Știe ce se petrece în Ucraina, știe ce face administrația kremlineză, știe ce se petrece în Israel. Știți foarte bine că Trump întotdeauna a fost omul care a susținut Israelul în toate inițiativele sale. Israelul este safe la ora actuală pentru că va primi absolut totul de la administrația Casei Albe atunci când Trump va fi în fruntea acesteia.
Trump este un mare susținător al Israelului și Israelul cu siguranță va duce la bun sfârșit lupta sa feroce împotriva terorismului. Acum să vedem ce se va întâmpla în alte puncte fierbinți, pentru că știți că în primul mandat Trump a încercat să se împrietenească cu Kim Jong-un, spunea că sunt prieteni, până la urmă s-au și întâlnit și au strâns mâinile și așa mai departe. Acum situația s-a schimbat. În momentul în care Kim Jong-un trimite soldați în Rusia de armament Rusiei, desigur că lucrurile nu stau deloc la fel și dacă Kim Jong-un a declarat că armata e gata de război, nu trebuie să ghicim cu cine este gata de război, desigur cu Coreea de Sud, iar Coreea de Sud este un aliat al Statelor Unite ale Americii. Va îndrăzni Kim Jong-un să înceapă un război împotriva Coreei de Sud, pentru că dacă începe acest război, garantul securității Statele Unite ale Americii desigur că va fi implicat. Situația este foarte complexă și complicată, iar Elon Musk, cel care a făcut corupție electorală, s-a ocupat de corupție electorală și își va adjudeca în viitoarea administrație Trump o funcție, se va crea un departament special care se va numi Departamentul pentru Eficiență Economică. În același timp, Trump însuși a spus că nu poate să scape de Musk. Într-un fel l-a luat în zeflemea și nu există siguranță că Musk se va menține foarte mult lângă Trump, pentru că nu uitați că Trump are rating, Trump are popularitate, Musk are popularitate și nu cred că Donald Trump îl va tolera prea mult timp pe Musk în preajma sa. De obicei, astfel de oameni extravaganți nu își fortifică locul și importanța în politică. În politică trebuie să fii rațional, iar Statele Unite ale Americii, credeți-mă, are un sistem capabil să propulseze în față interesele Statelor Unite ale Americii și să nu deraieze așa precum, de exemplu, ar putea să o facă Musk dacă s-ar afla într-o funcție politică decizională. Închei cel de-al doilea subiect și revenim în Republica Moldova, politica de pe BIC. Astăzi, luni, la început de săptămână, 18 noiembrie, Maia Sandu și responsabilii guvernamentali promit spre seară să aducă la cunoștința publicului larg remanierele pe care le va face majoritatea PAS, care se află la guvernare în arcul guvernamental. Dragi privitori, dumneavoastră ați fost martori pe parcursul săptămânii care s-a scurs a unor evenimente neplăcute care s-au întâmplat și acum mă refer la rachetele și dronele rusești. Pe de o parte, 2 drone fantomă au căzut pe teritoriul Republicii Moldova și 2 rachete, se pare că au fost rachete de croazieră, ieri au survolat spațiul Republicii Moldova în timpul bombardamentelor pe care Rusia le efectua deasupra Ucrainei. 2 din aceste rachete au traversat spațiul aerian la nordul Republicii Moldova pentru ca să ajungă ținte pe teritoriul Ucrainei. Ce a făcut MAE al Republicii Moldova? MAE și-a exprimat indignarea, îngrijorarea, da? L-a chemat pe Ozerov, pare mise, și Ozerov este noul ambasador al Rusiei în Republica Moldova. Ozerov, căruia Maia Sandu i-a semnat scrisorile de acreditare, nu știu când, că nu s-a vorbit despre asta. Ozerov, care este omul Kremlinului ce a susținut formațiunea paramilitară Wagner din Africa, pentru că el a fost ambasador în mai multe țări din Africa. Și asta a fost, uite că, acceptat ca ambasador în Republica Moldova. Este un mare semn de întrebare de ce acest personaj a fost acceptat ca ambasador. Mai mult decât atât, el se ocupă cu promovarea minciunilor despre faptul că Republica Moldova depinde economic de Federația Rusă. Pe acest subiect mai i-a înaintat o notă, deci
Noi atâta putem face, să ne exprimăm nedumerirea, indignarea, îngrijorarea, pentru că noi nu avem nici sistem de apărare antiaeriană, pentru aceasta cerul trebuie să fie închis. Noi nu suntem capabili să achiziționăm un Patriot, de exemplu, care nu va fi suficient, apropo. Nu avem bani pentru aceasta. Ideea mea a fost, și am lansat-o încă 2 săptămâni în urmă, noi avem nevoie de un acord trilateral de securitate, Republica Moldova, România, Ucraina, repet, Republica Moldova, Ucraina, România, prin care să solicităm acest ajutor, pentru că suntem extraordinar de neputincioși, suntem mici, avem un teritoriu foarte mic, avem instituții foarte slabe, buget nu avem și în caz de un război fierbinte, Republica Moldova cu siguranță îl va pierde, pentru că nu va avea nici resursă umană, nici logistică inginerească, absolut nimic. Din păcate, remanierele care se vor produce astăzi, sunt sigură că se vor produce. Eu personal nu am așteptări de la aceste remanieri, pentru că există zicerea axiomatică din matematică, de la schimbarea factorilor, produsul nu se schimbă. De la schimbarea locului factorilor, produsul nu se schimbă. Oricare ar fi ministru cu tare sau cătărică în fruntea cutărui sau cutărui minister, prea puține ce se vor schimba. Eu văd că Maia Sandu a fost la Baku, unde a avut loc un summit climatic pe tema climei. Apropo, mai mulți lideri nici nu au participat la acest summit, l-au ignorat pe Aliyev. Maia Sandu nu știu de ce a plecat și a participat la acest summit. Cred că a fost absolut non-necesar să meargă la acest summit. Greta Thunberg n-a participat la acest summit, Maia Sandu s-a dus. Deci se fac glume pe această temă. Dacă Greta Thunberg n-a participat la un summit pe teme climatice, atunci de ce s-a dus Republica Moldova? Cu ce poate contribui Republica Moldova la micșorarea emisiilor de carbon? Noi nu avem industrie, nu avem nimic, noi nu emitem aceste emisii de carbon. Noi suntem în marja, ca populație, în marja de eroare a unui vot politic în orice țară mare europeană. De aceea, nu astea sunt prioritățile și îmi dau bine seama că după adjudecarea celui de-al doilea mandat cu sprijinul diasporei, Maia Sandu nu prea este gata să meargă la acțiuni drastice care țin de securitatea națională a Republicii Moldova. Și desigur revin la ceea ce am propus, ieșirea imediată din CSI, introducerea vizelor pentru cetățenii ruși, cei care vor să vină în Republica Moldova, ruperea relațiilor diplomatice cu Rusia, pentru că ceea ce se întâmplă nu este normal, deci noi le dăm doar din deget și promovăm pe Medvedev și pe Masha Zaharova, care a fost reacția lor la ceea ce face Republica Moldova. Cam la asta se limitează politica externă a Republicii Moldova și toată diplomația. Noi suntem în preajma alegerilor din România, care într-un fel tot pentru moment ne încurcă să luăm niște decizii politice importante în funcție de cine va fi președintele României și ce majoritate va ieși din alegerile parlamentare. Desigur că după asta va lua ceva timp, vom putea și noi, mă refer la responsabilii politici, să-și facă temele pe acasă și să încerce să amelioreze eșecuri, nu să amelioreze eșecurile, să amelioreze acțiunile lor politice, pentru că într-o ameliorare definitivă sau într-o atitudine politică corectă de care au nevoie cetățenii, eu nici nu mai sper. Știți foarte bine că unica reformă, mega reformă, cea care trebuie să se înfăptuiască pe teritoriul Republicii Moldova, este reforma care ar surveni în rezultatul unirii Republicii Moldova cu România până în frontiera controlată pe Nistru. Fără unirea noastră cu țara mamă, noi vom rămâne în continuare să orbecăim prin întuneric în căutarea altor miniștri, altor partide, altor deputați și așa mai departe, dar toate astea nici pe departe nu ne vor soluționa problemele, pentru că, dragi privitori, războiul Rusiei împotriva Ucrainei
nu se va termina nici mâine, nici poimâine, chiar dacă focul, de exemplu, ar înceta în urma unui armistițiu. Acest război a schimbat pentru multe zeci de ani înainte formula așezării polilor la nivel internațional și Republica Moldova, credeți-mă, nu contează în această formulă. Dacă va trebui, ea poate fi sacrificată atâta timp cât aici politicienii la Chișinău se vor încăpățâna să păstreze această independență, între ghilimele, cu ghilimele de rigoare, desigur că a acestui teritoriu care niciodată nu a fost stat. El a fost un teritoriu, și trebuie să revină la trupul țării mamă, România. Așa să ne ajute Dumnezeu.